Axis Tech Talks, dezbaterea online dedicată specialiștilor din domeniul securității și nu numai. Reprezentanții Axis Communication România, lider global în echipamente video de rețea, te invită să urmărești opiniile celor mai importanți parteneri locali ai companiei, fie că sunt distribuitori, integratori sau clienți finali. Emisiunile au în vedere specificul industriei, oportunitățile și provocările pieței sau diferite alte subiecte care te preocupă, ajutându-te să fii cu un pas înainte. Bună ziua și bun venit la o nouă ediție a Axis Tech Talk. Gazda de astăzi din partea Axis Communications este Marius Fotodac Roman, account manager în cadrul companiei, iar invitatul special de astăzi este Marton Miklos, reprezentantul Milestone System pe România. Cele două companii au o istorie comună de peste 30 de ani în domeniul securității video. Axis Communication a inventat prima cameră video IP, iar Milestone System realizează cea mai cunoscută platformă de video management. Cum vedeți pentru clientul final importanța de a avea o soluție de ultimă generație, atât din punct de vedere software, cât și hardware? Bună ziua, Monica! Salut, Marton! Mulțumim frumos pentru organizarea acestei conferințe și mulțumesc frumos pentru prezentarea frumoasă. Într-adevăr, ne aflăm astăzi aici să discutăm un pic despre ce înseamnă relația dintre Axis Communication și Milestone System și cum abordăm noi împreună anumiți parteneri și proiecte pe piața din România. Nu e un început, ci există deja un istoric destul de consistent în spate și asta nu face decât să mă bucure. Colaborarea cu Milestone, atât pe piața locală, cât și la nivel regional, cât și global, este una foarte strânsă și a fost una de succes până acum și cu siguranță va fi și în viitor. Da, bună ziua, Monica, bună ziua, Marius. Vă mulțumesc mult pentru invitație și mă bucur foarte mult să fiu astăzi aici alături de voi. Din punctul meu de vedere, dacă dorești să ai un produs de calitate, trebuie să bifezi niște caracteristici. În primul și primul rând, acel produs trebuie să fie flexibil, trebuie să răspundă nevoilor specifice ale unui client și trebuie să fie personalizabil. În același timp, un produs trebuie să fie scalabil și, nu în ultimul rând, trebuie să treacă testul timpului. Atât noi cât și Axis suntem pe piață de mai mult de 2 decenii și am arătat de foarte multe ori că soluțiile noastre sunt de calitate. Da, Monica, vorbeai mai devreme și întrebarea ta conținea un lucru foarte important și anume acela că oferim soluții de ultimă generație și cât de important e lucrul ăsta pentru client. Ei bine, așa cum vedem, tehnologia evoluează cu un ritm foarte rapid. Bineînțeles că noi venim și abordăm piața cu ultimele tehnologii, cum spunea și Marton, investim continuu în tehnologii, însă ce e important de spus este că nu doar produsele noastre noi vin cu tehnologii noi, ci și produsele pe care noi le-am vândut înainte, ele sunt capabile să adopte tehnologii din prezent. Și asta este unul din lucrurile foarte importante pe care noi le luăm în considerare, noi ca și producători de hardware, ca să zicem, camerele noastre. Ele sunt pregătite să adopte în viitor tehnologii noi care apar, și cred că ăsta e un lucru foarte, foarte important pentru clienți. Bineînțeles, e important pentru client să primească ultima tehnologie, însă el are nevoie de o infrastructură care să poată adopta și tehnologii care apar în viitor. Foarte interesant ceea ce spui și îmi dau seama că aici este foarte multă inovație. Putem să venim puțin, Marton, la ceea ce gândești tu ca și inovație și ceea ce are nevoie clientul, de fapt, acum. Da, ca să răspundem acestor nevoi ale clienților noștri, cred că cuvântul cheie pentru ambele companii este inovația. Noi punem foarte mare accent pe inovație și o mare parte din venitul ambelor companii se reîntorc și se duc către acest departament de cercetare și dezvoltare. Sinergia dintre cele două companii, pentru că avem această colaborare de peste 20 de ani, lucrăm foarte mult împreună pentru a avea cele mai bune soluții, iar
echipele noastre de driver, de exemplu, testează toate produsele Axis înainte ca acestea să apară pe piață. Și invers, inginerii Axis testează cele mai noi update-uri de la X-Protect, de la pe platforma noastră, înainte ca acestea să apară pe piață. Este un lucru foarte important. Este vorba despre o colaborare foarte strânsă, care ține de mai mult de două decenii. Nu doar o colaborare strânsă, dar să nu uităm că până la urmă facem parte din aceeași familie. Exact. Încă din anul 2015, ambele companii au fost practic achiziționate sau, știu eu, acționar majoritar în ambele companii. În momentul de față este grupul Canon. Și atunci lucrul ăsta ne dă posibilitatea să comunicăm foarte, foarte bine pe partea de research and development. Așa cum spunea Martin, înainte ca noi sau ei să lansăm un produs pe piață, există această colaborare și comunicare, astfel încât să ne asigurăm că în momentul în care lansăm acele produse, ele să poată fi integrate 100% sau chiar vorbim de soluții unificate. Și aici, poate, Martin, dacă poți tu să ne spui mai multe despre una dintre aceste soluții care vine din partea Milestone, și anume modulul de Axis Optimizer. Da, sigur, Marius, doar ca și completare la ceea ce ai zis tu, pe aceste integrări care se fac și la care se lucrează foarte intens de către echipele noastre, majoritatea dispozitivelor Axis au integrare nativă pe platforma noastră. Este un lucru foarte important de menționat, pentru că, desigur, platforma Milestone este construită pe o platformă deschisă și sunt multe produse compatibile și de exemplu, prin OnVIF, dar produsele Axis, dispozitivele Axis au o integrare native și investim foarte mult efort pentru a crea aceste integrări. Axis Optimizer, așa cum ai menționat, Marius, desigur, este cumva cununarea acestei colaborări, este de fapt un pachet de plugin-uri și de caracteristici care se pot automat instala pe X-Protect. Acest pachet preia cele mai noi inovații din produsele Axis și le puteți activa direct în platforma noastră, fără să le instalați separat sau să căutați aceste informații. Acest Axis Optimizer e foarte important de menționat că este complet gratuit. Se poate descărca și de pe site-urile Axis și de pe site-urile Milestone. Mă gândesc aici, de exemplu, o funcție importantă este Forensic Search. De exemplu, pe baza metadatelor preluate, înregistrate de camerele Axis, puteți căuta direct pe platforma noastră, de exemplu, o mașină verde. Această funcție este automat preluată din Axis Optimizer și activată în platforma X-Protect. Din punct de vedere tehnic, este foarte interesantă colaborarea pe care o aveți, dar și la nivel de strategie îmi dau seama că sunt multe similarități. Dar care este canalul de vânzare pe care le folosesc companiile? Cum funcționează acest canal de vânzare pentru Axis? În momentul de față, cred că cel puțin ceea ce văd eu pe piața locală din România, dar sunt sigur că se respectă regula și la nivel regional și global, de cele mai multe ori partenerii Axis sau partenerii Milestone sunt și partenerii Axis sau partenerii Axis sunt și partenerii Milestone. Și atunci nouă ne este o astfel de abordare ne face viața mai ușoară, pentru că în momentul în care ei ne cunosc produsele, atât ale noastre, atât cele Axis cât și cele Milestone, le este foarte simplu după aia să primească o informație și să o aplice astfel încât să poată crea o soluție completă. Deci, așa cum a menționat și Martin, e important partea de research and development, dar din punctul meu de vedere, astfel încât să putem livra către clientul final o soluție completă și funcțională, 100%, atunci e nevoie și de abordare pe partea comercială, o abordare comună. Martin, spune-mi cum vezi tu lucrurile din punctul tău de vedere. Da, Marius, doar ca și completare, aș dori să menționez foarte pe scurt cum lucrăm, pentru că și Axis și Milestone lucrează foarte similar, care este strategia noastră de go-to-market.
și desigur vom pune accent pe piața din România. În general lucrăm în medie cu 2 distribuitori pe o anumită piață, de la care, desigur, integratorii pot să achiziționeze produsele noastre, după care acești integratori vând mai departe către clientul final. Și aici, ca să completez ce a zis și Marius, e foarte important de reținut că noi nu intervenim între relația între integrator și client final. Scopul nostru principal este să ajutăm partenerii noștri integratorii cu toate informațiile, toate resursele pe care le avem la dispoziție pentru a le face viața mai ușoară, mai confortabilă atunci când vine vorba de discuții legate de Axis și Milestone, când se duc la clientul final să discute despre produse Axis și Milestone. Jobul nostru este să fim lângă ei, să-i ajutăm și, desigur, așa cum a menționat și Marius, pentru că foarte mulți parteneri sunt și parteneri Axis și parteneri Milestone în România, putem, desigur, să ajutăm să avem niște discuții comune, să le facem prezentări și să ajutăm cu toate informațiile necesare. Mi-ar plăcea să ne spuneți un pic cum este structurat acest canal de parteneri și pentru Axis, pentru că îmi dau seama că sunt foarte mulți integratori, da? Și vreți să le oferiți tuturor suport, vreți să le oferiți ajutorul necesar atât pe partea comercială cât și pe partea tehnică. Marius, poți completa puțin aici cu suportul pe care îl oferiți lor? Axis, în momentul în care intră pe piață, bineînțeles, primul lucru pe care îl facem este să ne setăm un canal de distribuție. Și în România, la fel cum menționa și Marton, pentru Axis există 2 distribuitori în momentul de față, care la rândul lor nu oferă doar un suport, de bază, ca să zic așa, basic, ci oferă un suport atât comercial, și aici mă refer lucruri pe care noi nu le putem face, oferă partenerul suport comercial în ceea ce privește, prețuri, în ceea ce privește termene de plată, livrări și așa mai departe, dar ei intervin de foarte multe ori și în zona tehnică. Și ei, la rândul lor, transmit know-how și suport tehnic către parteneri. Canalul nostru de parteneri este structurat, bineînțeles, pe anumite nivele de parteneriat. Avem parteneri autorizați, sunt acei parteneri care accesează pentru prima oară canalul nostru de parteneriat, după care sunt partenerii Silver și partenerii Gold. Și până la urmă, toate se învârt în jurul nevoilor reale din piață, de la clientul final. Dar revenind la canalul de parteneri, știu că deja și Milestone și Axis au format o întreagă comunitate în jurul soluțiilor pe care le propun, dezvoltând împreună acești parteneri. Dar ne gândim la o companie nouă. Cum ar putea aceasta să intre în comunitatea Milestone? Marton? E foarte simplu. Trebuie doar să acceseze site-ul Milestone și să completeze un foarte scurt formular. New Reseller Form se numește, prin care își exprimă această intenție de a deveni partener Milestone. După care, desigur, echipa noastră va intra în legătură directă cu acea companie și de acolo e foarte ușor, vom avea o discuție și în foarte scurt timp poate deveni partener Milestone. Sau, dacă, desigur, doresc, pot să mă contacteze și pe mine direct. Cu cea mai mare plăcere le pot oferi mai multe informații. Și, desigur, le stau la dispoziție oricând pentru a le răspunde tuturor întrebărilor. Cum poate o companie nouă să devină partener Axis? Pentru a deveni partener Axis este destul de simplu. Nu trebuie decât să intrați pe site-ul Axis, să accesați secțiunea de Channel Partner Program, iar acolo veți avea câteva date despre companie de completat, cât și în primă fază o persoană de contact, iar această cerere va ajunge către noi. Ulterior veți fi contactat de colegul meu, Mircea, care se ocupă de lucrul ăsta. Va trebui să-i furnizați câteva detalii despre companie, cum ar fi de când activați pe piața de securitate, ce sisteme ați instalat până la momentul respectiv și va trebui să vă alegeți practic un distribuitor dintre cei 2 pe care noi îi avem în momentul de față. Cei 2 distribuitori cu care noi oficial lucrăm în România sunt Elcotec România și BNT Systems. După care veți primi niște conturi de utilizator care practic veți putea accesa toate resursele Axis de pe site-ul nostru. Veți avea și o pagină dedicată de unde veți putea
descărca tot felul de documente tehnice, fișe, cât și lista de prețuri actualizată. Lista noastră de prețuri se actualizează în fiecare lună și aveți posibilitatea, ca și partener Axis, să downloadați fișa respectivă în fiecare lună fără niciun fel de probleme. Știu că cele două companii oferă o multitudine de resurse către noi parteneri pentru modul în care adresează piața, pentru a fi, pe de-o parte, și unitar, dar și specific. Marton, cum face acest lucru Milestone Systems? Da, după cum a explicat și Marius, deci site-ul nostru este similar. Toți partenerii care se înregistrează și, de fapt, companiile care devin companii partenere Milestone vor avea acces către portalul My Milestone, unde, dacă se loghează, iarăși au acces la foarte multe resurse, printre care, desigur, diferite calculatoare, de servere, lista de prețuri și așa mai departe. Pe lângă asta, avem și un departament care se numește Learning and Performance, unde partenerii pot accesa diferite materiale de e-learning. Acestea sunt niște videouri interactive în care se începe chiar de la zero pentru partenerii cei mai noi, dar desigur poți ajunge la niște traininguri mai tehnice. Iar aceste materiale video te pot ajuta să primești certificările Milestone, adică să dai niște examene pentru a primi certificări din partea Milestone. Poate un lucru, Monica, ar fi de menționat și mă bucur foarte mult că a atins partea de learning, de e-learning și de learning, pentru că, așa cum bine știi și tu, atât noi cât și Milestone, unul dintre cele mai importante lucruri pentru companiile pe care le reprezentăm este educația și faptul că ne dorim foarte mult să educăm partenerii în ceea ce privește tehnologiile noi lansate. Și atunci și noi, Axis, în momentul în care un partener ne accesează canalul, el va fi automat înregistrat și va primi tot timpul notificări în ceea ce privește webinarii, traininguri și alte lucruri pe care noi le facem în scopul educării pieței de securitate din România, cât și din alte țări. În ultimul an de zile, bineînțeles că s-a mutat foarte mult trainingurile și tot ceea ce ținea de partea de educație, știu eu, pe care le organizam împreună cu partenerii, cu distribuitorii noștri, ele s-au mutat în zona de online și atunci există o comunicare destul de ușoară și rapidă în momentul în care un partener este înregistrat la noi în sistem. Nu doar participare live, toate sesiunile noastre, webinarii și sesiunile de training sunt înregistrate, iar dacă partenerii, spre exemplu, nu pot participa la o sesiune din motive de timp, ei primesc un link ulterior cu înregistrarea trainingului sau a webinarului și atunci îl poate accesa oricând are posibilitate. Doar ca și completare, dacă pot să intervin și să punctez, Marius, ai spus foarte bine, e foarte, foarte important ca partenerii noștri să fie confortabili și pe partea tehnică cu soluțiile noastre. Pentru că un sistem Axis Milestone, un sistem, să zicem, de câteva sute de camere, nu este un sistem foarte ușor de instalat și întreținut dacă nu ai cunoștințele necesare. De aceea, prin aceste niveluri de certificare, noi încercăm să oferim cât mai multe informație către acești parteneri și să-i ajutăm. Deci este foarte, foarte important ca ei să fie pregătiți. Și venind acum către o temă extrem de actuală în care soluțiile Axis Milestone sunt, aș spune, esențiale, cum este siguranța cetățeanului, cum vedeți viitorul conceptului de Smart City? Marius? O să încep eu, da. Te rog. Mă bucur că și-aș vrea foarte mult să atingem subiectul ăsta. De ce? Pentru că el a fost foarte prezent în viețile noastre și în mediul nostru de lucru. În ultimii, cred că vorbim de conceptul ăsta de Smart City, cred că se fac câțiva ani buni, 5 ani, 6 ani de zile. Sunt câteva proiecte foarte frumoase și de referință
care s-au întâmplat și care se întâmplă în momentul de față în România și mă bucur de faptul că am reușit atât cu eforturile Axis, cât și eforturile Milestone, dar să nu uităm că până la urmă cea mai mare parte a muncii depuse și meritul este cel al partenerilor și al integratorii. M-am bucurat de asemenea să văd parteneri care au reușit să implementeze soluții Axis în zona de supraveghere orașe și Smart City, parteneri care ne-au fost alături de ceva ani și care sunt oarecum, poate aș spune prea mult, dedicați atât Axis cât și Milestone și cred că ăsta a fost unul din secretele succesului, ca să zic așa. Faptul că au fost tot timpul interesați de soluțiile Axis Milestone, au fost la curent cu toate tehnologiile, au participat la toate webinariile și trainingurile pe care noi le susținem. Cred că asta i-a dus în direcția bună și iată și cu rezultate mulțumitoare, atât pentru ei, cât și pentru clienții pe care îi deservesc. Și de ce crezi tu că această dedicare a partenerilor, această atitudine față de tehnologia Axis Milestone este atât de intensă, atât de apropiată? Care crezi tu că este în principal motivația lor? Ce cred eu că e mai important este să oferim partenerilor noștri knowledge și know-how înainte de a ajunge la un client, da? Pentru că asta îi ajută, bineînțeles, să vină în piață cu valoare adăugată, cu tehnologii tot timpul noi, care pot fi aplicate și care pot fi resimțite de către clienții finali în viața de zi cu zi. Și atunci cred că astea sunt lucrurile care i-a ținut lângă noi și care au contat. Mulțumesc frumos, Marius. Martin, putem să trecem puțin prin conceptul de Smart City și cum vede Milestone evoluția acestui concept? Da, sigur. În primul rând, aș dori să profit și eu de această ocazie și să le mulțumesc partenerilor noștri pentru efortul și munca depusă. Deci chiar fără ei, nu știu dacă, cred că ar fi imposibil să avem aceste proiecte de succes. Din prisma activităților noastre, partea de supraveghere video și partea de securitate este cea mai importantă, dar conceptul de Smart City conține și alte elemente care, de fapt, o să ne facă viața mai ușoară, mai confortabilă. Și aici, atât partenerii noștri cât și clienții finali trebuie să se simtă în siguranță, în sensul că dacă primesc o soluție Axis și Milestone, să fie sigur că în următorii 5, 10, 20 de ani ei nu o să aibă absolut nicio problemă și o să aibă un sistem complet funcțional. Din câte cunosc, Marius, știu că Axis are o comunitate largă de parteneri, integratori, dar probabil dintre aceștia s-au dezvoltat și o comunitate largă de dezvoltatori peste aplicațiile pe care le oferă companiile. Cum funcționează acest lucru la Axis? Așa cum ai menționat și tu, noi încercăm să creăm o comunitate în jurul nostru. Știu că și Milestone are aceeași abordare. Comunitatea asta presupune partenerii care ne revând soluțiile, ce ai menționat și tu mai devreme, însă parte din comunitate sunt și partenerii de dezvoltare. Sunt acei parteneri care vin și dezvoltă anumite aplicații software, care împreună cu produsele noastre hardware devin o soluție finală. Și aici, de cele mai multe ori, mă refer la partea de analiză video. Noi le oferim partenerilor, practic, prin produsele noastre, camerele de supraveghere, pot să le spun, niște mini-servere care pot rula on the edge, adică direct în cameră, anumite aplicații. Am reușit să atragem de-a lungul timpului în comunitatea noastră foarte mulți, dezvoltatori de software, atât companii dezvoltate deja, dar și startup-uri care au venit cu idei foarte, foarte bune, idei inovative, iar noi le-am oferit tot suportul necesar astfel încât ei să poată crea acele module software care să ruleze pe camerele Axis. Și aș vrea să menționez că avem și în România astfel de parteneri care au creat soluții complete și care au fost deja implementate și funcționează foarte bine. Feedback-ul din partea clienților este unul foarte, foarte bun. Martin, știu că și voi aveți aceeași abordare. Chiar am participat de curând la câteva din webinariile pe care voi le-ați avut și în care la fel ați venit alături de voi cu parteneri care dezvoltă anumite module de software ce pot fi integrate în VMS-ul vostru.
Da, Marius, exact. Și noi punem un foarte, foarte mare accent pe această deschidere către aceste soluții de terță parte. Pentru noi este foarte important să le oferim partenerilor noștri pe partea de tehnologie această oportunitate de a-și integra produsele software pe platforma noastră. Mai ales din prisma faptului că am discutat adineauri despre Smart City și despre viitorul Smart City, în care totul va fi interconectat. Chiar dacă, desigur, Axis și Milestone acoperă foarte mult dintre nevoile clienților și partenerilor, nu putem acoperi absolut tot. Cu siguranță sunt niște soluții interesante care sunt deja dezvoltate de către alte companii. De ce să nu fim deschiși și să le oferim această posibilitate de a lucra împreună? Și Milestone a creat, pot spune, în ultimii ani chiar un ecosistem de parteneri, printre care, desigur, Axis este unul dintre cei mai importanți parteneri. Chiar aș recomanda tuturor să intre un pic pe pagina noastră și să viziteze pagina Marketplace-ul nostru. Aici se găsesc sute de soluții care sunt deja integrate în X-Protect și eu sunt sigur că viitorul va arăta așa, deci viitorul se va baza pe această arhitectură deschisă ale platformelor și, din punctul meu de vedere, am pornit atât voi, Marius, cât și noi pe drumul potrivit, de când, desigur, din 2009-2010, când și voi și noi am creat această oportunitate pentru partenerii noștri. Monica, aș avea și eu de adăugat un lucru aici. Mă bucur foarte mult că Marton a menționat despre marketplace-ul lor, pentru că sunt mulți parteneri care dezvoltă soluții pentru produsele noastre, pentru camerele Axis, și ar fi păcat, adică e important ca toți partenerii Axis să știe și de unde pot găsi aceste soluții. Ele sunt disponibile în platforma noastră care se numește ACAP, Axis Camera Application Platform, și acolo pe site-ul Axis o accesează și pot găsi toate soluțiile disponibile în momentul de față, toate aplicațiile dezvoltate de alți parteneri și care sunt compatibile cu camerele Axis. Foarte ușor acolo pot selecta ceea ce au ei nevoie, dacă au nevoie pentru zona industrială, pentru zona de Smart City. În funcție de anumite criterii pot selecta foarte ușor și pot ajunge foarte ușor către aplicațiile respective, unde, bineînțeles că există datele de contact ale partenerului care a dezvoltat soluția respectivă și ei pot avea o comunicare directă cu dezvoltatorul respectiv. Și atât. Asta vreau, că e foarte important. Mulțumesc, Marton, că ai adus în discuție. Vă mulțumesc pentru toate opiniile pătășite aici și vă propun să încheiem această ediție a Axis Tech Talk printr-o scurtă concluzie. Marton, te rog, spune-ne pe scurt care ar fi concluzia de desprins din discuția de astăzi. Da, îți mulțumesc, Monica. Sunt sigur că în audiența noastră de azi sunt și companii care poate sunt interesate să devină parteneri Axis, respectiv Milestone, sau poate sunt parteneri care lucrează deja cu noi de mai mulți ani, sau poate avem niște clienți finali care sunt interesați să implementeze o soluție Axis Milestone. Aș dori să închei cu o invitație. Aș dori să vă invit, dacă sunteți interesați de aceste soluții, vă rog să ne contactați. Atât eu cât și Marius am fi foarte fericiți să vă prezentăm împreună ce înseamnă o asemenea soluție Axis și Milestone și ce avantaje vă pot aduce și cu cea mai mare plăcere suntem aici ca să vă ajutăm. Mulțumim mult, Marton. Marius, te rog să completezi cu care ar fi concluzia discuției de astăzi. Monica, cred că concluzia principală pe care aș vrea să o tragem din discuția de astăzi este aceea că Axis cât și Milestone rămân aceiași parteneri de încredere, aceiași companii orientate către inovație, către a aduce tehnologii ce pot fi utilizate în scopul de a rezolva problemele anumitor companii, sau dacă vorbim despre zona, guvernamentală, Smart City, să venim în întâmpinarea problemelor acestor orașe. Și în același timp aș dori să invit atât parteneri cât și clienți finali care nu au avut până acum, un contact cu noi direct,
să o facă și să purtăm o discuție, să ne povestească despre lucrurile pe care doresc să le rezolve atât în companiile pe care le reprezintă, cât și poate inclusiv orașele pe care le reprezintă. Noi suntem aici, gata să ascultăm care sunt nevoile lor și să venim către ei cu o propunere concretă și funcțională. Vă mulțumesc, Marius, și vă mulțumesc și ție, Marton, și lui Marius pentru opiniile pe care le-ați transmis astăzi, iar celor care ne-au urmărit, le mulțumim pentru timpul acordat. Vă așteptăm din nou alături de noi la următoarea ediție. Mulțumim! Mulțumesc frumos, Monica! Mulțumesc! La revedere, numai bine! La revedere! O zi plăcută!